ideal ne formăm aceste grupuri cu copii care sunt chiar și prieteni, deci încurajăm să vină cu prieteni, să vină să lucreze cu alți copii cu care se înțeleg bine. Contează enorm ca acea experiență pe care o au la teren să fie o experiență pozitivă. Dar am avut succes și grupuri mixte, în ceea ce înseamnă fete, băieți, sporturi diferite, și aici includ și sporturi care poate lumea nu se gândește că trebuie să învăț să am viteză, dar sunt sporturi de combat. Da? Toate stilurile de karate. Până la urmă, partea asta de accelerare, cred că, adică faptul că cum ridici, cum pleci și cum te ferești, adică impulsul ăla nu e cât de mult fugi, e momentul. Dezvoltarea vitezei implică... Sprintul. Cu gheață. Dezvoltarea vitezei are un impact și a felului cum execuți elementele tehnice în viteză.